Da, bă. O salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. La primul episod. Primul episod de Mountain Blade. Îl avem aici trap muzic. De trap muzic, nu dăm numele. Așa, creez eu o hartă. Failed. Și Ars Rage. Play. Let's go. Ai mai intrat? Zile și la oameni, dai vestea prostă. Ce vezi? A, da. Mâine ce pe școală. Nu-i corect. Online, am dat online. Adică vină să vezi FIFA. Reactiv, vină să vezi. Dă-mi face. Nu să aud nimic ție. Bă, nu face harta că am făcut eu! Păi și ce? Ars Rage. Deci fail și Ars Rage. Dă mie cu asta. Unde scriem Ars Rage? Online. Dă-mă online. Gata. Ars Rage. Scrie fail acolo ce Ars Rage. Sau dă la fail. Dă mie. Scrie undeva Ars Rage. Uite, Ars Rage. Dă pe ăsta. Acolo unde scrie join. Nu acolo jos. Aici, în drept. Da. Ia, stai să vedea că ai intrat. A, da. Stai, mă. 5083. Nu mi-arată nimic. E 4. 5 versus 4. Nu să cred la putul. Bine, mă, hai că dăm mai. Grosule. Și acum cum mai e? Acum dai meniu. Ai reușit? Da. Ai, fără. Da, am uitat fraza care se face, care se zice în începutul video. Da, Dați zi. like. Da, like, subscribe și toate alea. Ce vreți? Da, uite-te să avem FIFA. Măcar să fac 5, nu știu, așa de început. Abonați. Așa de început vreau un bănișor de 50 de like. Câte like-uri vrei? 50. Nu meriți. Măcar 20. 5 like-uri pe când încep trebuie. Ok, zi, am straight sau? Ăla, cu sunet. Cu arbalet. Nu cu steagul, nu, că nu-mi place. Nu-mi place, că trebuie să te duci să fără steagul și durează o grămadă. Atunci ăla care trebuie să spargi aia. Ce aia? Era să spargi castelul. Eu nu spărgeai castelul. Ușa de la castel. Ba nu, trai să te lăsai Știi cu ce? aia. Eu mă joc pe asta. Vreau și Nu, eu că să e văd. plictisitor să te duci să cucerești steagul. Vreau și eu să mă uit. Dar nu-i nimic tare. Ai, taci. Pe ce ai dat? Failed? Da, fail. Și cum se numește? Cum să se numească? Ce? Cu steagul ăla, că scria acolo. Da, degeaba ai făcut harta dacă nu zici. Nu mai putea. E, caut așa. Mă duc să Nu, Dinami. Păi zi odată cum se numește, omule. Dar nu știu. Nu știi. Trebuie să te uiți acolo, că și scria în fața ta. Faci din nou harta. Hai. Acum. Vreau să mă sună. Știi că n-ai voie să arăți videoclip pe alea. Trebuie să stau să caut până când găsesc. Lasă-mi. Cât versus ești? 5 versus 4. 5 albastru, roșu 4. Ia, vezi, intră cineva? Zice player 667? Nu. Cum mă, nu? Bă, mă lași. Am început invazia Elveției chiar înainte. Lasă-mă, frate. Nu după o grămadă de timp. Listează vieții. Ia asta de. Ia azi, măi, ăsta. Da. 6. Da, Eu sunt acolo la bătaie. Tu
Eu mă Mamă. duc după steacă. Dar nu-mi place că sunt numai cavalieri. Eu îi voi cuceri. Eu să mă bag la roșu, cred. Lasă-mă, nu te băga. Opa, mă, am venit la albastru. Eu vreau să mă bag să cuceresc steagul. Așa că Vreau în interiorul soldatului meu la afară. de-abia aștept să cuceresc steagul. Bă! Mă sparg unul pe Eu aici. uite, îl cuceresc ca urică. Hai, bă, că eu mă lupt cu ăștia să n-ajungă la steag. Mamă, sunt șarcoși. Oh! Și ce trebuie să fac ca să cuceresc? Să dau bătaie? Oh! Am cucerit steagul. Bă, încerc să apăr. L-am cucerit ca să știi. Vezi că vrea să ne cucerească steagul nostru. Știu. Bă, îl dau bătaie. Unde ești, mă? Lasă-mă. Hai că vine acum cu armata. Mai mulți sunt arcași. Lasă-mă că da, mă bag cu un arcaș la omorât. Fug să-mi Nu, apăr bă. steagul. Bă, vine unul cu topor. Vin acum, fugi, că venim din spate acum. Fugi că te văd. Vin acum să lupt. Fugi acolo, nu mai te opri. Nu mă opresc. Oh! Eu mă duc să-mi apăr. Totili! Bă, steagul nostru, cred. Eu cu ăștia încerc să-l oprim. Hai, gata, te-am salvat. Fugi! Mă ocup eu de restul. Eu stau la steag. Bă, vezi că unul e lângă steag. Oh! Dacă merge să-mi iau steagul, nu iau. Gata, l-am omorât. Poți să vii la steagul nostru? Păi noi trebuie să ne apărăm steagul, bă. Ai reușit? Să las steagul albastru, din nou. Păi pune-l acolo și câștigăm primul punct. Ah, sorry! Bine, mă duc la steagul albastru să pun. Acum, haide! Bine, dar cred că vin în spatele meu. Nu vine nimeni, suntem noi. Cu echipierii tăi. Na. Hai că vin. Le-am retras. Primul meu. Haide, acum! Stai! Gata! Bine, a câștigat. Bastard! Gata. Mai dăm un meci? Nu, o dăm în continuare, că durează până când se termină. Cum se dă în continuare? Așteaptă să te spawneze. Primul punct, bă. Dar cum te-ai dus, mă, singur așa, singur? Singur. Ai zis, ce-a fi și mă spargă eu, nu mă spargă. 3, 2, 1. Go. Play. Gata. Gata. E scusuliță. Unde? Unde ești, mă, tu? Unde? Cu ce ești, mă? Uite. Ești cu topor? Da. Salut, bă, uite-te în față. E. Haide la luptă! Bastard! Vreau eu să-l cuceresc, da? Bine, păi hai să ne mișcăm să-i batem pe ea. Mă, dar nu e niciun țâțe, îmi fur steagul. Haide. Bă, m-am furat steagul, mă. Ce steag să ne fure, Bă, mă? vreau eu să mă duc la steagul ăsta. Unde ești tu, mă? Păi tu... Bă, sigur și și ăsta vor să-mi ia. Păi ăștia sunt cu echipierii noștri, Da, fac da. același lucru. Da, da, eu vreau să-l iau. Hai, Florin, acum, bastard. Eu vreau să-l pun eu în ei. Atac! Plecați. Mamă, Pleacă, suntem... bobule. Pleacă de aici. Pleacă de aici. Lasă-mă în pace să iau eu steagul. Pleacă, Florin, și luptă. Bă, nu lupt, eu mă duc să iau steagul. Pleacă, du-te să-l iei. Cât mai ai timp. Dai grijă la inamici. Am grijă că mă feresc. Atac, bastard. Alo, bastard. Am ajuns. Stai, stau unul tabarle. Stau unul tabarle. Luptă. Nu lupt. Trebuie să lupți ca să poți să ieși steagul. Bă, eu mă duc să-l iau și tu. Gata, e. Hai că venim acum. Dacă vine unul. Unde te-ai dus, mă? Stai! Gata, l-am luat. Acum mă duc la steagul albastru și-l pun. Nu-l văd pe așa. Termin. Unde ești, mă? Taci! Lasă-mă! Păi nu te... A, uite, acum te văd. Bă, vezi că te atacă doi, te la spate. Lasă-mă! Dacă-i tu, eu mă duc să pun steagul. Bine, mă duc acum. Alo, bastard! Vezi că te atacă ăștia. Noi încercăm cu ăștia să-i batem. Că tu vrei... Stai, mi-a dat damage, da. Hai că eu mor din spate. Bun, sunt cel mai... Bastard!
Nu! Tu în gură de boți. Fugi, Florin! Eu cred că ăla nu vin de ele. Eu sunt în spate, aici, după ei. Nu mă uit la tine. Fugi! Noi le luptăm, încercăm să-i ținem pe loc. Nu și pagă-l, că mă ocup eu de ei. I-am omorât. Du-te, Florin. L-am pus! Bine, bă, apărare. Bună pe apărare, foarte bun. Acum trebuie iară să mă duc după astea. Bine, bă, sunt prea pro aici. Eu sunt pro, bă, am învățat cum să-mi apăr cu echipierii. Da, și nu ca să mă ajung de... Bă, da, erau și 3, bă, nu... Bă, erau 3 după tine. Bă, da, na, măcar n-aveam arcuri. Nu stau să piardă. De ce trebuie să merg la voi? Play, gata, play. Gata, play. Eu mi-am luat și cu... Vreau după steag. Bă, vreau... Mă duc eu după steag. Bă, Bine, hai, că eu sunt în față. Primul din față. am văzut carul ăla care fuge. Uite că vin și ăștia. Hai, let's go, în armată, înainte. Hai, uite, inamic, înainte. Bastard. Ale, bastardo. Eu vă văd. Luptați! Ești cu toporul? Nu, ăla cu sulița. Te bați pe unul cu topor? Da. Da, Tu? te-am văzut. Tu unde ești, mai? Ai trecut de noi? Fug, după steagul roșu. Vezi că sunt și inamici. Nu, l-am ratat. Bă, fuge după steag. Cine? Unu. Se duce de la steagul nostru. E de-al nostru? Nu. Bă, apără, Aia fac, mă. A murit. A murit. E arcaș. eu mă duc la steagul lor, trebuie să-l pun al meu. Încercați să-i ține și voi, frate, că așa nu Nu rezolvăm. să-l ții, că eu mă duc după steag. Că l-am ciordit. L-am ciordit. Ok, acum să mă duc în apărare. Acum mă duc repede după al nostru, dar de ori. Nu îi lăsa. Hai, mișcă-te, că eu am murit și m-am spawnat din nou. Aparent ăla cu sulița mare are mai multe avantaje. Cu ăla de-abia așa de bici. Bă, eu, mi se pare mie să nu e steagul. Nu, steagul nostru e aici. Stai acolo. Vezi că vin cu întăriri ca să putem să te spargem pe pipi. Video ăsta care... Vezi că te atacă, vezi că te atacă. Ăsta care ne jucăm noi. Vezi că te atacă unul pe la spate. De ce umbra mea e video? E video, ce Care e video? fugi și pune steagul ăla. Eu mă bag cu ăștia. Vezi că nu știu cât îl pot prinde, dar fugi mai repede. Ăsta e rapid. Hai că s-a oprit să se bată cu mine și cu ăsta. Și fugi înapoi. Da, am murit. Cum să mori, mă? Ce-ai murit, Florine, mincinosule? Hai că nu știu cât mai putem ține și pe ea. E o bătălie acolo. Eu cred că ăla nu-i de-al nostru. Bă, noi suntem în spate. E de-al nostru, da. Un steagul în 3, 2, 1. Hai că eu între timp. Yeah. Bă, eu nu mai vreau, bă. Tu te meciuri trebuie, bă. Hai, mai avem încă 7. Curând lasă și... Da, mai bine am să aici. Da, merge și așa, Florin, lasă. Că măcar te joci și tu. Nu, îți place, Florine, să furi steagul? Zi-mi. Două meciuri. Păi ăsta e un meci întreg, nu-i două. Ok, hai. Florine, tu ești ăla în față cu toporul? Păi tu unde ești, mă? Ce ești tu, suliță? Uite. Bă, uite-te în față, față! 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 Nu, las aici, uite. Hai să ne mișcăm. Hai să-i batem pe aia să poți să ciori de steagul. Și uite, poți să te scoți așa. Bă, dar e prea amuzant să-l furi.
Dar te... Uite, uite-te la umbra ta că e video. Bă, eu mă duc după ea, bă. A, vezi că vin ăștia, Florine. Vino să ne ajuți. Da, vă de acolo. Atac Andy! Bă, fuge la stea, bă, rupe. Bă, ăla. După el. Bă, l-am ratat. Bă, trage în mine, bă! Înainte. Uitați-vă că apără ăștia steagul ăla. Inamic. Îi omor, Bă, inamicul vostru. scapă unul, bă, a scăpat. Stai bă, aici. Uite-l, mă, ăla cu arcașul ăla. Nu se mai regenerează. Tui. Aveți arcaș? Avem. Gata, a murit. Hai, înainte, să putem să ne luăm steagul. Acum e mai așa, nu Bă, ne atacă unii. știu. Ăia sunt inamic. Bă, ăla e un arcaș inamic. Ia că mă duc după el, că e sas. Bă, ăștia cred că sunt inamici, bă. Nu, ăla e în dalul ăsta, ăla. Da, De când țineți? de 16 minute. Bă, stai, trebuie să fiu atent și după ăla, bă, că cred că e inamic, poate. Da, bă, uite, dar mai vorbește și cu camera aia de sus. Ia nu fără steagul. Cine mă? Inamic! Bine că am fost pe el. Bă! Vino repede, am nevoie de ajutor. Omor, bă! Hai că eu îi mai omor pe ăștia. Unde e? Eu omor, dar am nevoie, nu știu unde sunt. Eu trebuie să mă bași cu inamici. Bă! Da. Îndată l-am dat pe jos. Vezi că mai sunt acolo. Ajută-mă! Fugi! Ce faci? Pe mine mă rup pe unul, fraier. Mă bat. Dacă tragem... Nu, e, l-a omorât, bă, bine. Hai că vin. Încet. Nu mai am energie. Bă, ce-ai făcut, mă? Te-a omorât ăla, Rex. Hai că îi rup eu pe ăștia, băi. Super Rex, prietena mea. Gata, mă, încetează. Bă! Nu pot fi mare. Mama, Rexul. Bă, mă omoră, Rex, Fut. unde te-ai respawnat? A murit. Aștept să mă respawnez. Vezi că vin ăia, sunt mulți. Da, dai play și tu. Bă, fugi. Respawnează-te. Ia că știi ceva. Nu îi las eu ei pe ei să ne ciordească steagul. Păi, au făcut-o. N-au făcut-o, că suntem în apărare și încă ne batem cu ei. Florin, tu unde ești, omule? După steag roșu. Te că mă duc să văd cai, nu dau seama așa luptă. Nu știu unde găsim steag. Luptă! După bot, omorâți-l! O trage în mine! Bă, vrea să ne fure steagul. Ciorlatanul. Bă, vreau să... Misiunea ta este proastă. Predă-te! Olo, buddy! Am dat damage! What? Și nici măcar nu s-a... Omorâți-l! Bine! Mama, nu știu cât. Florina, ai reușit ceva? Am reușit. Te-ai ciordit steagul? Nu. Adică ne luptăm să furăm. Gata! Fugi, fugi! Și ai grijă la arcaș. Mă trag în mine și nu cred că mă lasă să fur. Eu l-am furat, mulțumesc. Ia atac, bă. Bă! Da. Trag cu sălăzile mine! Unde ești, mă, omule? O steagul roșu! Mă duc repede la steagul M-au omorât. Săranii, bă. Bine, bă, fugi. Vezi că e unul în spatele. Bă, dar trag în mine, dă-le tu! Păi da, fugi.
fugi, a murit acum. Acum am spawnat. Încearcă să fugi că vin eu și rup pe ăla. Vezi că sunt ai noștri de aici încolo. Doar fugi. Mai e inamicul ăla în spate? Nu mă uit. Hai că eu văd pe cineva. Vezi că se ducă ea să-l bată. Hai că vin eu. Sunt în spate. Asta este? Da, mă. Vezi? Aparent era un dinamic. Te urmărește. Așa, gata. Am ajuns. Bă! Vezi că vin! Rupe-l, arcașule! Bine! Am ajuns, bă! Vreau să pe barbă. Dinamic! Bine, vin. Nu știu ce dată mai am. Dacă vrei, dă-mi exit și intrăm pe altă mapă. Da, bă! După aia am trebuit. Hai, mă, dar nu pe de asta. Bine, mă, ăsta e ultimul meu și ieșim de pe altă mapă, ok? Bine. Deci dacă faci meciul bun, gata. Bă, dar cum se face că doar eu am la stele și am pus? Păi, pentru că te-am lăsat și noi eram ocupat să ne luptăm cu ea. Bă, unde ești? Că vreau să mă întâlnesc repede cu tine. Sunt cel cu ăsta, așa. Unde ești? Am ăsta, Asta, da? scutul, uite, scutul, nu știu. Hai, după mine, înainte! Poți să se este de acum. Bine, hai că încerc, da. Da, o să vin și eu după tine. Da, Eu tu pe unde te strecori, mă, tu? E pe aici, pe dâmbul ăsta? Adică, da, pe dăbul ăsta. Uite, hai să o luăm aici între. Aurică, tu te câmpit, uite unde trebuie să fie steagul. Au, mi-a făcut una. Unde, mă? Uite aici unde mă duc eu. Uite, aici. Păi nu e aici, mă, ți arată. Ba da, ți arată cu roșiile steagul. Hai să-i ajutăm pe ăștia, bă, că câștigă! Florin, întoarce-te la bază! Bastard! Hai, naibii, sunt mulți, Florine! Am venit. Bă, ceacanul, lasă-mă să mă uit. Aici. Tomară. Încerc, sunt cu narcași. Ciocanul mă rupe! Ceacanul! Și pe mine. Oh! A murit. Ei, l-au bătut! Stai, stai! Ba, mă duc repede. Fugi, bă, că vin ăia. Bă, tu te repede, dar trebuie să fii steagul roșu să-mi ții spatele. Păi nu pot acum. Bă, treacă. Păi trebuie să apăr la steagul albastru. Bine, bă, Că mai mult e pe atac aici. să stai acolo. Ai plecat, mă? Ești la jumate? Pe dâmb, unde se bată ea? Nu. Tu mai ține acolo. Hai că eu am înaintat. Uite, bă, te văd. Ăsta e? Da, ăsta, salut. Stai lângă steag, hai. Nu, trebuie să te apări din spate. Bine, dar vii după. Asta e sarcina mea de luptător. Deci ai făcut un copil? Bun. Îi sarcină. Bă, sarcină înseamnă că trebuie asta. Mă, sarcină înseamnă să faci ceva. Adică e munca mea, mă. Și asta, mă. Bă, mă atacă! Hai, primi, boșilor! Bă, Sunt mulți. bă, Ah! oprește-te. Ah! A murit. Gata, Fix hai, când ai pus steagul. Hai, Nu, îl dăm. dar nu. Vreau atunci rămân și mai joc. Da. Păi ai de pierdut. Bă, cât ai filmat? Bine, mă, gata. Acum chidește. Pa, pa!